Din partea noastră, a slujitorilor acestei Sfinte Biserici, vă transmitem același salut pascal și toate urările de bine. Îi fericim pe cei care au reușit să atingă scopul acestui post și au înfrânat poftele, mânia și orgoliu, au fost iubitori de aproapele și darnici, s-au rugat, au postit și s-au împărtășit. Vă asigurăm de prețuirea noastră pentru toți enoriași, închinătorii și ajutătorii Bisericii Izvorul Nou, de rugăciunea noastră pentru binele fiecăruia în parte, căci și noi, la judecată, vom fi chemați să dăm socoteală de faptele noastre împreună cu dumneavoastră. Mulțumim celor care au asigurat buna desfășurare a deniilor și a slujbei din luminata noapte a Învierii, cei care au împodobit Biserica și au pregătit Paștele. Iubiți credincioși, anul acesta, când vom coborâ de pe această scenă, vom ocoli biserica, așa cum am făcut-o și la Prohod. În felul acesta vom arăta și mai mult legătura între cruce și înviere, între Vinerea Mare și Duminica Paștilor, și că orice încercare, necas sau durere, își va afla alinare prin biruința venită de la Dumnezeu, care nu ne va părăsi vreodată. Ocolirea bisericii simbolizează în mic ocolirea întregii parohii și trecerea Domnului pe la fiecare casă în parte și înconjurarea cu Harul Sfântului Duh. Dumnezeu trimite pe Îngerul Său păzitor, așa cum în Egipt Dumnezeu a salvat pe întâi născuți a evreilor, înconjurând ținutul Goșen. În timpul înconjurării bisericii, veți primi un dar pe care să-l luați cu evlavie. Cei care sunteți acum în stradă sau în fața bisericii, să rămâneți până când vom ajunge și noi din nou în fața bisericii pentru a fi martor unui ritual de intrare în biserică impresionant la deschiderea ușilor. Să nu ne pierdem niciodată nădejdea că în sărbătoarea acestor sfinte, a Sfintelor Paști, putem să biruim orice încercare și orice necaz. Salutări din partea tuturor preoților și slujitorilor acestei biserici. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat!
sub ale roadelor pământului și pentru vremuri paștice, încă ne rugăm și pentru toți drepturitorii creștini. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Sfânt și Mântuitorule, oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului
ridică pentenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta, împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta, împăratul slavei? Domnul puterilor, acesta este împăratul slavei. Ridicați căpetenile porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta, împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război. Hristos a
Maria.